Hei, salut și bine ați venit sau revenit pe acest canal. Întâi de toate, aș vrea să-mi cer scuze pentru că nu am mai postat de mult, dar am niște probleme și da, mă rog. Mă iertați pentru că chiar nu am reușit, dar acum uite că postez. Așa, prima oară, a doua oară, am vrut să vă spun că am primit un comentariu foarte frumos de mult timp și chiar sunt foarte fericită că l-am primit. De când l-am citit am mai mult, adică mai multă încredere în mine și imediat îl citim. Primesc foarte multe comentarii de la voi, le citesc, sunt foarte drăguțe, foarte frumoase. Mulți mă încurajați, îmi dați și salutări și chestii de genul. Dacă vreți o să fac un videoclip în care citesc comentariile, deci cu toate comentariile, pentru că toate sunt de bine și îmi pare foarte bine pentru chestia asta. Ok. Cezara mi-a scris comentariul care am zis că mi-a topit inima, deci este foarte frumos și pur și simplu, Doamne, mulțumesc foarte mult, Cezara, știu sigur că te uiți la acest videoclip, mulțumesc la toți, sunteți cei mai tari. Ok, știu că o să se audă sunete pe fundal, dar mă rog, Cristi este lângă mine și se joacă Minecraft și vorbesc foarte lent, dar sunt foarte emoționată. Ok, știu că sunt cu mici greșeli, dar oricum toți greșim. Citesc. Hei Ionela, te ador extrem de mult și te susțin foarte mult. Sunt mega fericită că ai postat un nou video. Am crezut că ne lași baltă pe noi abonații. Am vrut să-ți dau mesaj, dar nu am vrut să te supăr, chiar dacă eu văd video la 6 ore după postare. E ok. Te pup. Ciao. Deci este cel mai frumos comentariu, pur și simplu este genial, mulțumesc foarte mult, ești o scumpică, toți sunteți scumpi, în special tu. Așa. Doamne, am 2 minute de când filmezi, doar n-am spus ce fac, Doamne ferește. Ok, mi-a dat idee Cezara eu mănânc cu mate de piscat, deci, da? Mi-a dat o idee Cezara să fac 24 de ore să mă îmbrac în cele mai scumpe haine. Așa că eu m-am gândit să fac această provocare și da, sper să vă placă. Ok, da. Nu am multe haine, nu am mulți papuci, nu am multe chestii, dar mă rog. Așa. Ce am eu cel mai scump pe aici? Mi se pare că este aceasta, stați puțin. Da, este aceasta. O să o iau pentru că mă gândesc outfit am purtat ieri și da, nu știu. Nu mai vreau outfituri. O să-mi iau un top, glumesc. Este un top și îmi iau și niște pantaloni. Cu telefonul meu se blochează destul de des, doar că din păcate am foarte multe poze cu Ariana Grande și chestii de genul și le ocupă, dar nu pot să le aștept pentru că le ador, le iubesc. Love very much Ariana Grande. So, acum o să pun la pantaloni și vedem ce este. Ok. Cei mai scumpi ce am eu pe aici sunt doar acești pantaloni de 649 de Avacoins, care sunt și preferații mei. Ok. Deci mi iau așa. Și ceala o să pun la fotbal. Da, mi se pare că așa. Așa, ce am eu cel mai scump de aici, dar nu am multe încălțăminte, oricum nu contează. Așa. Cei mai scumpi ce am eu de aici sunt acești Adidas, mă rog, Adidas, să zic așa, și care se potrivește foarte bine cu un animation set, doar că din păcate nu le am, dar o să le iau. What? Nu vă uitați. Unde mi sunt pantaloni? Nu mi s-au pus pantaloni. Așa. Așa, bentița. Da, mă rog. Deci, mi-am pus părul ăsta pentru că este cel mai scump, imediat vi-l arăt. Unde este, măi? Eu sunt cu telefonul în mână și îl fâșii dincolo încoace și poate să se audă o grămadă de sunete. Your item. Store item. Așa și hair. N-am multe păruri. Eu mai mult fac cadouri, deci nu mă... Așa.
Cel mai scump păr este este acesta, preferatul meu. Și da, așa, da. Mi l-am luat sau nu? What? Am vorbit cu Cristi. Am pus pauză și am vorbit câteva minute. Și am uitat ce am făcut. Da, nu mă rog eu așa, da. Doamne, cât de greu merge. Încep să mă enervez. Ok. Da. Ok. Deci mi-am luat părul, adică el era, da. Mă rog. Nu. Accesoriile și chestiile nu le mai socotim. Pe hărți nu cred că mă duc, dar doamne, cetățean. Animation set-urile sunt toate cam de același preț, mi se pare, că așa că nu am de ce să aleg, da. N-am mai purtat pe asta de mult. Da. Până când acesta este animation-ul meu set preferat. Da. Dar acum îl port pe ăsta, deci. Așa. Nu o să mă duc pe hărți pentru că, deci, de fapt, când mă duc pe hărți mă întâlnesc foarte, foarte mult cu voi. Ok, pe hărți, cum am zis, mă întâlnesc foarte mult cu voi și mă bucur super mult pentru chestia asta, dar nu o să mă duc pe hărți pentru că, da, oricum nu prea am ce face, mă rog. Și nu uitați să fiți pe fază, să apăsați pe clopoțel pentru că o să postez un nou videoclip inventat de mine, deci m-am gândit super mult la asta și o să vă țin puțin în suspans și nu o să vă spun ce o să fac, cum o să se cheme videoclipul, o să vedeți singurei și nu uitați că în fiecare săptămână postez câte un videoclip nou. Așa. Ok, și cam acesta a fost videoclipul de azi. Știu că nu a fost cel mai perfect videoclip, dar că din păcate la what? Am intrat pe server. Oh my god. La ora 5:20 trebuie să plec în oraș. Trebuie până mă pregătesc pentru că eu nu sunt pregătită. Și da, nu prea am timp. Îmi pare foarte rău pentru chestia asta, dar da. Ok, sper cum am zis că v-a plăcut acest videoclip. Nu uitați să apăsați pe butonașul de like, să dați share, să vadă și prietenii voștri. Poate o să-i placă ce postez eu și da, să-mi dați idei, nu uitați în comentarii. Deci, apăsați pe butonașul de like, dați multe share prietenilor voștri, să vadă și ei. Nu uitați să vă abonați, dacă n-ați făcut-o încă, pentru că, da, o să vedeți tot ce postez eu cel mai rapid. Deci voi o să fiți primii dintre care o să vedeți ce postez eu, mă rog. Așa, și noi ne revedem curând. Vă zic la toți, pa, pa, vă pup și pe data viitoare. Bye!